Bună seara tuturor! Cred că suntem live în acest moment pe Facebook, pe pagina Asociației Natura Vie. Mă bucur foarte mult, Alexandru, că ai acceptat invitația mea. Să știi că ești primul invitat în seria de ecodialoguri pe care eu mi-o doresc săptămânală, pentru că vreau să aduc în fața oamenilor, celor interesați și celor poate care nu știu atât de multe lucruri despre cum putem să protejăm mediul înconjurător, oameni care fac asta. Așa că îți mulțumesc, bine ai venit! Bună seara tuturor și mulțumesc foarte mult pentru invitație. Alexandru este membru fondator al FAVR. E un nume ciudat de brand, o să te întreb și despre asta. De fapt, sunt niște snackers extraordinar de gustoși pe care îi avem și noi în magazin. De fapt, Alexandru face parte chiar dintre primii noștri producători cu care am început magazinul enatura.ro, pentru că ne-am dorit foarte mult și am căutat mult oameni producători români care să facă produse upcycled sau pur și simplu zero waste în România. Nu sunt foarte mulți, așa că o să vi aducem cumva în fața voastră să-i cunoașteți. Alexandru, eu am ales să discutăm astăzi despre procesul de upcycling, pentru că eu cred că cu toții știm despre reciclare. Da? Atunci când companiile specializate pur și simplu iau deșeuri, de exemplu, da? Sau reciclează sticlă, plastic, le prelucrează, le transformă înapoi, de exemplu, plastic, un saci de plastic, nu știu, îmbrăcăminte de tip fleece sau pur și simplu alte obiecte din plastic. Dar, atenție, plasticul se poate recicla de maxim 2-3 ori, atât. Deci ce o să auziți în plus este doar o poveste, de asta ar fi bine să scăpăm de el. Dar există o cale mai bună decât reciclarea și anume upcycling-ul. Ce înseamnă asta de fapt? E foarte greu, pentru că în limba română nu avem un cuvânt corespondent neapărat, dar ca să explic puțin, sunt practic acele deșeuri, da, care sunt transformate în produse mai valoroase, reducând astfel atât risipa cât și materiile prime. Cam asta aș vedea eu. E un proces de convertire, practic, a deșeurilor sau a lucrurilor pe care le considerăm la un moment dat inutile în noi materiale și produse de calitate superioară și cu impact redus asupra mediului. Și acum aș vrea să te întreb pe tine, cum ai ajuns tu la această idee? Ideea mi-a venit întâmplător. A fost o conjunctură. Am vizitat o mică fabrică în care se produc sucurile naturale presate la rece și acolo am putut să observ ce rezultă în urma stoarcerii, adică toate fructele și legumele care erau stoarse, ei foloseau doar sucul lor. Pulpa aceea nu aveau ce să facă cu ea și o aruncau. Pentru ei, da, pentru ei, tehnic, acela era un deșeu de care trebuiau să scape. Dar dacă îl vezi, dacă îl guși, dacă îl miroși, acela nu are cum să fie un deșeu. Pur și simplu, erau niște fructe și legume care au fost toarse. Toată fibra aia, tot gustul, tot ce era acolo era în continuare foarte, foarte bun. Și în momentul ăla am zis, ok, hai să văd dacă pot să transform această materie primă, așa am văzut-o de la bun început, ca pe o materie primă, un ingredient sau cum vrei să-i spui, să pot să-l transform în ceva care să fie gustos, să nu fie aruncat, pur și simplu. Și de aici a pornit totul. A urmat o perioadă de cercetare, de foarte multe teste, încercări peste încercări. Cred că a durat totul aproape un an de zile ca să ajungem la un produs, la produsul pe care îl cunoști, dar a meritat totul. A meritat din plin. Știi, mă gândeam acum, Alexandru, cât vorbeai tu, că, în general, lumea, când se gândește la produse de tipul ăsta, se gândește, nu știu, poate la mobilier, da, iei un mobilier vechi și îl transformi în
nu știu, în altceva, într-un alt tip de mobilier. La obiecte de decorație interioare, iarăși am văzut foarte multe astfel de idei, la bijuterii la fel, poate mai puțin la produse alimentare. De asta mi se pare așa că e important să scoatem în față și lucrul ăsta, pentru că se aruncă atât de multă mâncare și se face atât de multă risipă la noi. Tu mai știi, de exemplu, și alte produse alimentare ca snacks-urile Favre la noi în România? Nu. La acest moment nu știu pe cineva care să aibă un concept asemănător pe partea de alimentație. Și da, referitor la risipa alimentară, să știu că nu este numai la noi, este la nivel mondial și lanțul este mult mai profund. Nu este vorba doar de efectiv de mâncarea pe care noi o aruncăm și alții poate nu o au și ar dori-o. Deci nu e vorba doar de acest lucru. Dacă stai să te uiți în spate la tot ce înseamnă consum de energie, de la producție până la creștere, cultivare, transport, lanțul este mult mai profund și impactul este mult mai mare decât e un măr. Lasă că e biodegradabil, se duce în pământ. Acel măr a folosit și combustibil ca să ajungă în magazin, a folosit și foarte multă apă pentru a fi cultivat. Apa aia nu este apă de ploaie, fiți siguri. Apa din irigație înseamnă și ea este prelucrată, nu este o apă pur și simplu care consumă și energie. Și totul se adună și totul are o legătură. Nouă ne place să spunem referitor la tot ce înseamnă conceptele și direcțiile acestea verzi și chiar oamenii simpli. Noi trebuie să ne reinventăm relația pe care o avem cu Pământul. Pentru că trebuie să conștientizăm într-un final că cât mai repede că toate resursele astea nu sunt infinite. Nu e pur și simplu pot să consum și nu se întâmplă nimic. În momentul ăsta consumăm mult mai mult decât natura și noi regenerăm. Și noi credem foarte mult în aceste lucruri, în această schimbare care trebuie să înceapă în primul rând de la noi, de la fiecare om în parte. Da, categoric este foarte important ca și corporațiile sau firmele mari să înceapă să meargă în direcția asta, dar nu o să o facă ele primele. Ca așa stau lucrurile. Nu o să o facă ele primele. De la noi trebuie să vină, nu constrângerea, cât în primul rând mesajul: noi ne dorim asta. Vrei să fii în continuare relevant în lumea noastră? Schimbă-te. Cumva fiecare trebuie să-și facă partea. Da, pare idealist, pare un lucru imposibil de făcut, dar ce contează aportul meu când știu eu ce gigant poluează într-o singură secundă mai mult decât o să o fac eu într-un an. Dar nu stau lucrurile așa. Adică puteai să gândești așa acum 20 de ani sau 30 de ani, dar acum nu ai cum să faci asta, pentru că vedem pe pielea noastră ce se întâmplă cu mediul înconjurător și, din păcate, o să vedem din ce în ce mai mult că lucrurile o să fie din ce în ce mai extreme. Da, din păcate. Mă bucur că ai adus discuția în zona asta de valori, pentru că, din punctul meu de vedere, doar un om construit într-un anumit fel
poate să facă și să se gândească atât de mult la impactul de mediu, la impactul social pe care îl are afacerea lui proprie, că până la urmă vorbim despre o afacere, nu și la tine. Și aș vrea să te întreb cât sau ce anume dintre valorile tale umane le-ai adus în această afacere cu snacks-urile Favre. Păi cred că este afacerea asta, de fapt, pe scurt, noi facem doar produsele pe care le facem respectă conceptul de upcycling. Adică materia principală, ingredientul principal pe care îl folosim în absolut tot ceea ce facem, este un ingredient upcycled. Și ăla încercăm să-l exploatăm cât se poate de mult. Exact pe ideea de a nu face risipă și de a pune în valoare acea materie primă. Evit să spun deșeu, pentru că nu este un deșeu. El e faptul că nu până Hai să acum... spunem resursă, e un termen generic așa. Da, nu, dar ideea este foarte simplă. Puteți să încercați și voi acasă. Stoarceți un măr, beți sucul acela foarte bun și după aceea încercați pulpa aia de măr. Care e diferența între pe aia poți să o folosești într-un crumble de mere, poți să o folosești la plăcintă cu mere, poți să-i faci tu ceva. Dar îți trebuie puțin atenție, îți trebuie puțin interes și grijă ca să faci acest lucru. Da, nu este atât de, nu știu, interesant să fie totul proaspăt adică aici este și partea asta de perfecțiune pe care o căutăm până și în alimentele. Noi mâncăm mai întâi cu ochii. Lucru care nu este neapărat bun, pentru că ni se demonstrează de fiecare dată. Roșia aia perfectă nu o să aibă niciodată gustul pe care îl căutăm. 90% dintre roșiile cumpărate sunt o dezamăgire, că lumea mănâncă cu ochii și firmele au învățat să exploateze acest lucru în detrimentul altor lucruri pe care de fapt le căutăm, gust sau miros sau... Întotdeauna trebuie să existe un echilibru. Nu o să ai o roșie perfectă cu gustul perfect. Aia poate este doar o întâmplare. Deci, revenind la partea de valori, da, cred că tot businessul Favre transpiră adică emană acest lucru, grija pe care vrem să o acordăm tuturor ingredientelor pe care le folosim, produselor pe care le facem și să respecte în primul rând această direcție. Ni s-a propus să facem tot felul de colaborări cu persoane, cu entități cărora le plăcea ideea, dar ei nu aveau resursele respective. Și am zis, ok, nici noi nu le avem, hai să găsim totuși o variantă. Păi nu putem să le cumpărăm pur și simplu și să spunem că... Și atunci îmi pare rău, dar nu suntem persoanele pe care le căutați. Sau au mai fost situații în care pur și simplu nu am putut să transformăm resturi de ceai sau de zați de cafea într-un produs. Există niște limite, dar e important că lumea începe să miște în această direcție, să fie interesată, mai ales în afară. Este foarte important, adică din ce în ce mai mulți, din aproape inexistent în puțin, din ce în ce mai mulți oameni sunt interesați și de lanțul de producție, viața produsului, de la ingredient până la ce ajunge la ei în sacoșă. Vor să știe mai multe detalii despre asta. Și unii poate preferă să se chinuie mai mult, să meargă până într-un anumit loc ca să ia acel lucru sau să plătească puțin mai mult pentru că înțeleg că acel lucru nu a intrat pe o bandă mecanizată ca prafuri și a ieșit o brioșă senzațională sau mai știu eu ce din niște prafuri. Și asta ne dă speranță. Se întâmplă și în România cu
câteva magazine Zero Waste în care te duci și te duci cu propriile tale ambalaje și recipiente și achiziționezi de la ei diferite produse. De asemenea, ei au o grijă foarte mare pentru lanțul de procurare și modul în care sunt produse, ceea ce ei pun la vânzare, astfel încât noi, celor cărora le livrăm produsele noastre, nu folosim plastic. Dacă este neapărat ceva din plastic, pentru că așa trebuie, va fi întotdeauna reutilizat, adică luăm înapoi ambalajele respective, le igienizăm și facem toți pașii necesari. Sau sunt ambalaje biodegradabile, compostabile, pe care ei au grijă să nu le arunce și au grijă să le composteze, spre exemplu. De asta suntem parteneri, pentru că și noi avem exact aceleași valori și mă bucur mult că ne-am găsit. Alexandru, aș vrea să te întreb așa puțin, pentru curiozitatea celor care ne privesc, materia voastră primă, practic pulpa aceea din fructe ce rămâne după storsul fructelor, o luați din România, mă gândesc, de la alți mici producători. Exact. Am citit pe site-ul vostru, la descrierea produselor, toate snacks-urile voastre, de exemplu, nu conțin zahăr, decât cele, zahărul cumva natural, care provine din fructe. Pe urmă, nu folosiți niciun fel de ingredient de origine animală, deci sunt produse vegane 100%, sunt doar ingrediente naturale, vă cunoașteți, bănuiesc că lanțul este foarte scurt, da? De producție a acestor snacks-uri, probabil, nu știu, mă gândesc trei companii, dar voi fiind a treia, mă gândesc la cei care, în livada cărora cresc acele fructe, la cei care le procesează pentru a obține sucul și la voi care le transformați, iată, niște snacks-uri foarte bune. Da, lanțul este scurt din punctul ăsta de vedere. Noi mai folosim și în afară de restul ingredientelor, în afară de ingredientele upcycled, sunt ingrediente pe care le găsești la importatorii sau producătorii de, nu știu, încerc să menționez condimentele sau semințele pe care le folosim. Acestea sunt achiziționate de la importatori autorizați, Horeca, pe care îl folosesc la nivel profesional. Adică noi nu suntem zero waste pe cât ne-am dori, iar produsele pe care le facem nu sunt 100% upcycled, pentru că ne este imposibil să fim. Nu ai cum să faci un astfel de produs totul upcycled. Dar lucrul acesta nu-l ascundem, pentru că nu avem de ce să ne ferim. Încercăm să facem cu tot ceea ce avem la dispoziție în România, să facem un produs cât mai bun și care neapărat obligatoriu să aibă respect pentru mediul înconjurător. Da, mă gândeam acum, tot la voi pe site am citit, dar eu citesc foarte mult în domeniu și am mai regăsit această informație în multe cărți și articole pe care le-am citit. Poate lumea nu știe, apropo de risipă alimentară, că o treime din toată mâncarea pe care o producem noi ca omenire ajunge să fie aruncată la gropile de gunoi. Acolo, prin descompunere, produce gaz metan, care este de 25 de ori mai puternic decât dioxidul de carbon în contribuția lui la efectul de seră. La nivel global, industria alimentară este responsabilă practic pentru 30% din emisiile de gaze cu efect de seră. Poate că ar fi momentul să fim puțin mai conștienți de impactul inclusiv al achizițiilor pe care noi le facem, al mâncării pe care o alegem de pe rafturile magazinelor. De ce crezi tu totuși că în România există atât de puține alternative
Și până la urmă o destul de slabă preocupare a oamenilor pentru resurse și pentru mediul înconjurător. Pentru că oricât de clișeistic sau de ciudat ar suna, suntem încă la început. Noi ca societate suntem încă la început. Pașii pe care i-am făcut în a crește ca societate sunt încă firavi și mici. Timpul, da, au trecut 30 de ani de la Revoluție, e o aproape viață de om. Dar la nivel mare, macro, dacă pășești 2 pași înapoi și încerci să ai o privire de ansamblu, încă suntem la început. Ține foarte mult de conștientizare, nu vreau să spun educație, cu toate că este și aceasta foarte importantă. Sunt lucruri care vin și de acasă, vin și de la școală. Eu când am citit, informațiile pe care le-am și găsit pe partea de România, eu am rămas uimit de risipa alimentară care se face și la noi, în condițiile în care eu am prins o parte din ce însemna viața dinainte de 89. Și da, din acest motiv sunt uimit când acolo fiecare, până și untura de la animal o folosea într-un fel ca mâncare. Adică risipa era zero, pentru că tocmai nu aveai. Și aproape că mâncai și coaja de la banană. Știu că sună ciudat acum, dar atunci așa era. Și eu am fost uimit să văd câtă mâncare se risipește în studiile care au fost făcute acum, în ultimii 10-15 ani, de când lumea a început să mai fie interesată și la noi de acest lucru. Da, deci eu cred că societatea este prea crudă. Sunt comunități pe care le aplaud, care merg foarte mult pe partea asta de conștientizare și rolul lor este extraordinar, de la magazinele Zero Waste până la asociațiile de permacultură și multe altele. Sunt încă foarte puțini ca număr, ca membri, dar e important că există în momentul ăsta ca alternativă. Dacă te gândești acum, în urmă cu 3-5 ani, nu aveai această opțiune. Iar rolul lor în educație și în comunicare și conștientizarea a ceea ce fac, ca mesajul să ajungă la cât mai mult, este important. Așa se face. Eu cred că cu pași foarte, foarte mici, dar clădești ceva și clădești ceva sigur. Și oamenii aia care, nu știu, fie că se duc la un curs sau intră în magazinul acela, află niște informații. Poate că o să li se pară foarte complicat dacă doar aud. Cum adică să renunț la plastic, să refolosesc sau să aleg conștient un ambalaj de hârtie sau de sticlă în detrimentul unuia de plastic. Pare complicat, dar când vezi business-uri și vezi comunități care efectiv fac asta zi de zi, spui ok, ți se demonstrează că nu este așa complicat. Poate o poți face și tu, poate nu o poți face la nivelul lor, dar poate o poți face la un nivel care ți este ție puțin mai confortabil. E clar că trebuie să ieși din zona de confort. Asta este indubitabil. Pentru toată societatea umană trebuie să iasă din zona de confort. Plasticul, din ce am citit eu, nu a fost inventat ca să fie de unică folosință. El a fost inventat pentru a putea fi reutilizat. Nu prin reciclare, pentru că, așa cum ai spus tu, poți să-l reciclezi de 2-3 ori cum trebuie. După aceea, efectiv, nu mai ai ce, până și plasticul ăla nu mai poate fi retransformat. Dar plasticul a fost ca material, a fost inventat tocmai ca recipient care să fie reutilizat.
ca un container de vapor, dacă vrei. Până nu l-ai folosit odată și l-ai aruncat. Îl refolosești până când, efectiv, nu știu, nu mai... Se dezintegrează singur. Da, la fel a fost și cu plasticul, doar că, nu știu, în urmă cu zeci de ani, când a fost inventat prin 40 sau când 30, nu mai știu când, a luat o altă turnură toată chestia asta. Da, deci trebuie să vină de la noi, trebuie să fie... Nu o să putem să renunțăm, oricând ne-am dorit la plastic peste noapte. Pentru că tehnic, fizic, nu se poate așa ceva. Nu, avem nevoie de plastic în anumite situații. Dar ceea ce trebuie să facem este să-l reciclăm, să îl ducem la... să existe și acest lanț, așa cum este lanțul de producție, foarte bine pus la punct și foarte eficient din punct de vedere costuri, așa să fie și lanțul de recuperare a plasticului din comerț, ca el să poată să nu ne trezim cu el acolo unde nu trebuie. Alexandru, aș mai fi avut multe de vorbit cu tine, că ai deschis așa cutia. Mă gândeam acum la consumerism, iată un alt subiect foarte important, și la conștientizarea consumului responsabil, dar ne apropiem de final și aș vrea să încheiem provocându-te să le spui celor care ne privesc, nu știu, nu neapărat să le vinzi produsul, dar să le spui de ce un produs ca al tău, de exemplu, acele snacks-uri care sunt absolut grozave și care sunt în, cred că 5, parcă, sortimente, sunt și dulci și sărate, chiar dacă probabil pentru cineva obișnuit cu costurile din supermarket ar spune că sunt un pic cam scumpe, ce se ascunde de fapt în acel preț și de ce ar trebui cumva să conteze mai mult ceea ce faceți voi prin acel produs decât faptul că e mai scump decât un produs, nici n-aș spune similar, că nu există similar în comerț. Da, snacks-uri sunt multe. Dar nu ca ale voastre. Da, corect. Noi credem că am reușit să facem un produs unic, cel puțin pe piața din România și am putea spune că chiar și în Europa. Nu sunt în momentul ăsta poate îmi găsesc greu cuvintele. Ok, revenind. Tot ceea ce facem noi se bazează pe conceptul de upcycling. Avem produsele în care folosim pulpa de fructe și legume, pe care o luăm colaborăm cu producătorii de sucuri naturale și luăm de la ei. Am dezvoltat și un alt tip de produs folosind malțul de bere de la producătorii de bere artizanală. De asemenea, transformăm tot în niște crackers foarte, foarte gustoși care, asociați cu bere, am dezvoltat niște rețete care se potrivească special pentru atunci când consumi o bere sau ai o mică petrecere și lucruri de genul acesta. De asemenea, deci colaborăm și cu producătorii de bere artizanală. De asemenea, colaborăm cu producătorii de lapte vegetal. Cei care fac lapte din caju sau din migdale, de asemenea ne dau migdalele sau caju care rămâne în urma producției lor și îl transformăm de asemenea în snacks-uri. Ce vreau să spun este că credem că ceea ce facem noi nu este doar un produs. Adică suntem o companie care face produse. Cred că am reușit să facem o mică comunitate prin colaborările pe care le avem cu alte mici business-uri ca ale noastre. Și crede-mă, când ne-am dus către ei sau ei au venit către noi, au fost extraordinar de bucuroși să spună ok, fac și eu acest lucru și mă bucur că împreună putem să facem acest lucru, să contribuim și noi împreună cu voi să ne facem partea și ține atât de... e foarte important pentru noi acest lucru, că nu suntem singuri în această aventură.
Trebuie creat totuși un ecosistem un pic mai solid. Da, categoric, dar sunt, cum spuneam, sunt pași mici și noi suntem mici, nu putem decât să facem pași mici. Poate împreună cu business-urile cu care colaborăm, vom reuși să avansăm mai repede. Iar pentru cei care ne ascultă, produsele Favre ce înseamnă? Înseamnă Fruits and Veggies Reborn. E un acronim. Da. Am zis că este cel mai relevant să-i spunem așa. Iar ceea ce facem sunt snacks-uri, așa cum punem și pe etichetele produselor noastre, care sunt mai bune atât cu tine, cât și cu mediul înconjurător. Cu tine sunt mai bune pentru că, așa cum spuneai, nu folosim niciun fel de premix, zahăr adăugat sau alte ingrediente care nu ar trebui să fie puse în mâncarea noastră. Folosim doar ingrediente naturale, folosim ingrediente upcycled, avem un lanț avem niște reguli avizate de către autorități cu ajutorul lor, împreună cu ei am făcut acest lucru. Este totul cât se poate de sigur, nu există niciun pericol din punctul ăsta de vedere, toate produsele pe care le avem sunt avizate și au toate actele necesare, altfel nici noi nu am fi putut colabora. Îi îndemn să le încerce, să vadă că se poate și altfel. Iar referitor la ce spuneai la preț, da, comparativ, dacă stai să compari pur și simplu specificațiile unui frigider cu un altul, acolo da, poți să vezi niște diferențe. Dar în sensul de preț, dar trebuie să privești în spate puțin și să te uiți și la acele ingrediente, să te uiți neapărat și să citești puțin poate pe site-ul nostru, site-ul producătorului respectiv, pentru că așa cum suntem noi, sunt mulți alții. Este vorba de lucrul artizanal. Spre exemplu, noi facem artizanal pentru că, sincer, altfel nu se poate și nici nu ne-am dorit. Materia primă pe care noi o folosim nu poate fi transformată în niște prafuri ca să intre pe liniile de producție clasice, standard. Că acolo se mixează făinuri, toate ingredientele sunt mărunțite, există niște injectoare și într-o parte intră făina, în partea cealaltă a ieșit produsul. Nu se poate face cu ceea ce facem noi așa ceva, pentru că folosim această pulpă care este proaspătă, care e vie în continuare și trebuie să fii foarte, foarte atent cu ea. Iar toată atenția aceasta se simte în produs. Pentru că produsul nu are un standard, nu o să fie niciodată la fel. Adică există niște chipsuri care uneori o să fie puțin mai dulci sau uneori puțin mai amare, o să găsești nuanțele astea în funcție de fructele și legumele. Au fost poate mai coapte, poate mixul de mere a fost puțin mai mare decât de cel de ananas. Sau varzacale, care îți dă așa o notă mai amară uneori. De asta spun, este un produs, el este, da, un biscuit sărat, dar este mult mai mult decât atât. Exact. Îți mulțumesc mult, Alexandru. A trecut jumătatea noastră de oră. I-aș lăsa așa pe cei care o să privească această discuție noastră cu un gând și anume, uitați-vă la prețul real al acestui produselor pe care voi le cumpărați, poate lipsei de etici a afacerii din spate, poate cine știe câtor altor, nu știu, amprentă de carbon mare pentru că sunt aduse de cine știe unde și așa mai departe. E foarte important că atunci când cumpărați ceva să vă uitați
sigur, și produsul să fie sănătos pentru voi, dar și să fie sănătos pentru planetă, așa cum bine spunea Alexandru, dar și să aibă un impact pozitiv asupra mediului, impact pozitiv asupra societății și așa mai departe, pentru că până la urmă prețul real al produsului ăsta este. Îți mulțumesc tare mult, Alexandru! Îți mulțumesc și eu foarte mult pentru timpul acordat. Mult succes în tot ceea ce faceți Mulțumesc la fel! și sper să ne mai vedem foarte curând. Cu siguranță. Noi ne vedem săptămâna viitoare cu alți invitați. Mulțumesc tare mult! Seară frumoasă tuturor! Seară frumoasă, la revedere!